susținem și activitatea cluburilor sportive private din oraș. Eu vă mulțumesc pentru că reușiți să îi stimulați pe copii să facă sport. Pentru mine e extrem de important. Și atunci, sigur că administrația locală face un lucru bun și anume acela că susține financiar, sigur că atât cât poate, activitatea sportivă din oraș, pe lângă cluburile private reprezentate aici la Primăria Municipiului Mediaș. Avem și clubul sportiv municipal, acolo unde sunt o serie de ramuri sportive extrem de utile pentru dezvoltarea copiilor noștri. Vă doresc mult succes și pe parcursul acestui an competițional. Vă mulțumesc în același timp pentru modul în care reprezentați municipiul Mediaș la competițiile sportive la care participați. Vă propun să trecem la semnarea contractului.